Un antreprenor din Peresecina, aici aproape de Chișinău, adună de ani buni asemenea exemplare. În colecția sa se regăsesc sfeșnice, statuiete, dar și unelte care erau folosite chiar cu sute de ani în urmă. Cândva aceste obiecte erau întâlnite practic în fiecare casă a strămoșilor noștri. Astăzi acestea servesc drept obiecte de valoare pentru colecționari. Oleg Trofim este un tânăr care, pe lângă activitatea sa de antreprenor, este pasionat de colecționarea obiectelor vechi. Pe unele le păstrează ca elemente de decor, iar pe altele le folosește. Pasiunea asta a venit acum 3-4 ani în urmă. Cum de obicei la noi se colecționează metalul uzat și am văzut acolo niște fiere de calcat vechi, care cu cărbune le foloseau, nu știu, străbunii noștri. Și când le-am văzut acolo, stăteau jos, mi s-a făcut jale de ele și zic că este exponate de muzeu, dar nu trebuie să ducă la fier uzat. De ce eu le-am achiziționat și iată, încet a apărut dragostea asta față de lucrurile vechi și uitate. Dintre toate obiectele din colecția sa, cele mai dragi îi sunt cele din lemn. Avem tot felul de ferestrăi, rindele, dălți și iată burghiuri vechi, lampe, chiuă. Avem și aparate de fotografiat vechi și casetofoane vechi. Avem o chiuă. Dacă știți ce asta, este un aparat de chisat grâu din care se făcea coliva și este vechi de peste 200 de ani. L-am achiziționat de la o bunică care mi-a spus că l-a moștenit de la bunica ei. Și iată, calculând, iese peste 200 de ani. Este un obiect foarte de preț pentru mine. Pasiunea de a colecționa l-a învățat să aprecieze altfel lucrurile din jur și să le pună în valoare. În spiritul acesta încearcă să-și educe și copiii. M-a schimbat interior, cumva am început să apreciez mai mult istoria. În fiecare obiect pe care îl am deține o istorie. A stat un om care a lucrat cu rindeaua sau cu ferestrăul. Cândva el a fost un obiect necesar în gospodărie sau a unui meșter. Copiilor mei le arăt materialele unde le pot utiliza ei, le demonstrez cum funcționează și încerc să-i învăț și să aprecieze lucrurile vechi, deoarece ele portă în sinea sa o valoare inestimabilă. În colecția de obiecte vechi adunată de Oleg Trofim se regăsesc peste 100 de articole. Unele au fost moștenite, iar altele achiziționate.